Salutare, prieteni! Astăzi am ieșit la o partidă de pescuit cu juniorul. Vrem să prindem niște avați. Sperăm, de fapt. Cu ce putem să dăm decât pânălucile făcute de noi. Să vedem dacă ne vor da rezultate și de această dată. Să vedem și nivelul la care este juniorul, că vrem să mergem la un concurs de pescuit. Astăzi, pentru el va fi o probă decisivă, să vedem dacă se va descurca să pescuiască. Începem cu cicade, 6 cm. Cred că cele de 18 grame sunt cel mai potrivite pentru acest loc. Suntem pe Sulina, pe brațul Sulina. Avem o culoare nouă, care o ținem deoparte până la concurs, deoarece toți concurenții le vor avea în traistă și nu mai avem cu ce să-i surprindem decât prin culoare. Vibrație și restul sunt și pe la ei în traistă. Haideți să vedem dacă culoarea care am rezervat-o pentru noi va da rezultate. Stai așa că scot eu. Încă nu i-am dat un nume la culoarea asta, ne mai gândim. Da, știți că nu. Haideți să vedem dacă peștele răspunde. Dacă sunt mofturoși, aveți și varianta mai mică. Vedem. Începem cu cele mari, deoarece sperăm să peștii să fie agresivi și să răspundă la cele mari. Poate și selectăm un pic. Am decis să le armez cu niște ancore un pic mai moi, exact din această cauză. Pescuim în pietroaie și se agață destul de des. Și atunci, dacă ancorele sunt un pic moi și firul ține, recuperăm năluc. Dacă ar fi avut niște ancore care, de exemplu, le folosim când pescuim la somn, năluca asta acum ar fi fost pe fundul apei. Dar am venit pregătiți pentru avați, ancorele rezistă la avați și de mari dimensiuni și reușim să le recuperăm din agățături. Cum a căzut așa în noapte? Tare. Ai văzut? Deci cum a căzut, zici că stătea cu gura deschisă. E măricel? Ha? E măricel? E frumușel, să știi. Îl măsurăm? Da. Se vadă și pe cameră, îl măsurăm. Și pe aia le liberăm. Da, așa mare este? E la de departe. Lasă-se și tu. Vrei să-ți combini ciobrul sau ceva? Nu, frate, ceva. Oricum nu e dat greu. Uite ce. Nu? Opa! Îl pune și periglă. Stai să scoatem năluca din nas. Da, tot acolo trebuie să lansezi. Nu contează. Păi da. Nu s-a încurcat. Am mințit. Da. Nu, peștele zic. Nu, asta am înțeles că am crezut că e de asta.
Asta ne știu sale. Nu rănim. Vrem să-l prindem și Domn doctor. și la anul. Haideți să vedem câți centimetri are. De curiozitate. 53. Bun. 53. O nebunie. Ați văzut de aia mai mică? Nu, pe aia mare. Sperăm să ne scoată culoarea asta și la concurs. Parcă aia face culoarea. Nu, pe atunci era acolo. Cât noroc să ai? Nu-i noroc, i-am pus o pauză, Da. după aia am recuperat-o doar din băț, că mă scărpilam la nas. Dar nu să lanseze acolo. Ia, uite așa, să nu... E mai mărchel ăsta, nu? E la fel ca ăla. Ăla avea 53. Opa! Ia dă-te așa un pic. Ăsta cred că este un pic mai mare. Să-l vede. Deja căpătăm încredere în năluca noastră, în culoarea de fapt. Da. Când înghițe, nu să împârcă. Haideți să vedem și ăsta cât are. Oho, 55. Oh, mai mult cu 2 cm. Am trecut la Predator Challenge, s-a câștigat cu o medie de 53 de centimetri pe pește. Deja eram în grafic. Da. Cu 10 pești de 53 de centimetri câștigai concursul. Îți trebuiau și câte un pește din celelalte specii. Un biban, nu știu că... A, neapărat. Da, da. Cei mai mari 10 au avut 53 de centimetri. Aia găsea tot? Nu, am prins. Așa mare? Păi da. Nu e a dus bine? Ești îndrei și știi? Asta se dă o tată gri. Și am văzut și acolo să ne am dat acum. Oho. Mică. Nu? Acolo dau eu. Ale mele. E mai nervos. E mai mare, poate. Cred că și trebuie să lasă în spatele bocii. Nu spatele bărul. Păi, așa vreau să zic. Unde am prins eu. Am slăbit frâna că e un pic nervos. Să nu se. Vreau să-l obosesc bine ca să-l scot
Fără mincioc. Trebuie să faci ciocul. Să-l scoatem cu mincioc ca să reușim să-l aducem la jos. La? La pozic. Poate sta. Dacă scapă, eu. Dacă scapă, e din nou, ia zi. Văd bătăioși. Asta înseamnă pescuitul pe sălbatic. De nebunie în floare. Din păcate, o zic și o repet, singura specie de pește răpitor care ne oferă satisfacții sunt avații care se mai găsesc cât de cât repejor așa și îți permite să te distrezi. Dar dacă intenționezi să pescuiești la șalou pe Dunăre, să te și distresai și capturi e mai dificil. Oh, crezi că are 60? Haideți să vedem și avățelul ăsta la altul. Să vedem și pe care e. Asta să înțelegi. Așa. Aș fi vrut eu să-l scot cu mâna, dar mi-e greu să-l scot și din mincioc cu mâna. Ia uitați-l. Ăsta n-a înghițit ca ceilalți, dar haideți să-l punem pe măsură. Ia, trage tu. Nu o să păzești. Lasă-l. Hai să vedem. Dă minciocul la o parte. Dă minciocul să-l punem direct pe riglă, să-l măsurăm. Stai să nu-ți o lase, da. Hai. Cum și eu aici așa. Pentru că prind. Cu minte, boss. Îți dăm drumul acum. Dacă vii și în concurs, ești cel mai cel. E frumos. Sperăm, de fapt sperăm. Deja avem o încredere nebună în măluca asta, în culoare. Haideți să-l măsurăm, să vedem câți centimetri are domnul avat. 70, te rog. Nu are 70, are 68 de centimetri. Un avat frumos, 68 de centimetri. Pescarii adevărați eliberează. Dacă vreți să vă mai distrați și data viitoare. Alex, ai rămas în urmă. Hai. Nu e aia e, vreau să prinzi pește. Că de-aia e venit. Știi, nu unde atac. Dacă te duci la avat unde atacă, te mai păcălești. Trebuie să ghicești locul de unde pornește atacul. Te rog să lansezi și tu, exact asta. Ăla, închide-ți-l. Nu mai fac ce trebuia, dar nu pot să trebuie în față, că deja ne urcăm pe ei și îi speriem. Opa! Ia ai făcut bobițul, l-ai luat? Al tău e mic, că și tu e mic. Da. Ai frâna destul de slabă la el. Da. Ce alte mi-am pus? Micuț, că uite, o să-l țin aici în apă până ajungi și tu să-i scoatem pe amândoi, să facem o poză Captele. cu captul. Hai, mulinează și adu-l în tot. Că dacă îl bag în barcă, e și obosit și... Mama lui e mare. Bravo! Hai, ia un tip al meu, îl bag în barcă, da? După aia pe meu. După aia le-au pe aici. Pe meu e mai mare de mai agitat. O dată, Să vedem dacă e mai mare. altă e mai mare. Este... Haide. Stai. Așa, până pe aici. Nu Lasă. Stai. Nu-mi face. E acum. Băga să parcă? Gata. Echipa. Aici avem echipă. Scoate-le. Stai un pic.
Așa, și arată la cameră acolo, ridică-te și încolo. Și acum, ca pe scări sportive. Hai! Bate A palma. lua Cedric în cap așa, gata, unde-i cârpa? Aici e cârpa cea de toate zilele, să nu vă lipsească la pescuit cârpa. Faci masaj la mână. Vezi că el poate urmărește și să te urmărește aici, lângă parc. Hai, scoate și mai lansează odată. Ia un pic unde e, să zic. Nu era. Deci, tot acolo. Asta e parcă, nu trebuie. Hai să ducem băiatul mai aproape, că nu ajunge. Gata, de aici ajunge două. Hai să te barci pe ea. Hai, lansează. Da. Bravo. Hai, linează cu tot între parc. Ori încoace, ori încoace. Ia-l tu acum. Uite, eu țin și bățul un pic mai sus așa, știi? Dacă îți simți că năluca ta se duce... A, nu l-am luat. Aaaa, Tare mi-a dat. nu-mi place, nu-mi place ce face. Nici mie nu-mi place. Eu vreau să claxoneze partea aia mare. Haide, de ce stai? Că ți-o iau înainte. Știi cum e la concurs? La concurs trebuie să dai. Păi ce să-ți fac? Te-am lăsat două lanseuri. Se pare mai obosit. Acum să trezește. Că de fapt îl trage. Ia, cum mai frumos, lasă-l în... E bine. Haide, lansează că mai sunt acolo. Ai văzut dacă îi lași un pic să se Asta acum departe. calmeze? N-au obosit. Dar poți să dai drumul la un pește și să-ți tragă același pește? Se întâmplă.
dacă ăsta e unul de la care le-ai scăpat. Măsoară-l. Măsurăm, stai să-i scoatem nălucat. Uite. Nu se încurcă. Înghite, nu se încurcă. Nici nu pot să scot năluca din gură la pește ăsta. Stai măi, că-ți dau drumul numai decât. Ia să vedem cât are. Bă, eram campion. 54. Asta s-a rănit un pic la... Aici de sub arcă l-am luat. Uite-te și tu Bravo, de aproape. băiatul! Ușor, ține de întins. Asta e mai mare. Uite, tată. Bravo, tată! Uite-l. Hai da! De-ai văzut că l-am luat de sub arcă? Posește, așa, din băț, te duci cu bățul de pe ele, le întorci. Lasă că știu. Așa, bravo, bravo, tată. Să obosească. Eu nu obosesc. E, vezi să obosești. Cred că trebuie să iau cu miciocul pe ăsta. Să ține cam într-o ancoriță. Nu acolo. Ușor, nu te duce pe spel. Păi să nu se ducă motorul electric. Nu se duce nici motorul electric. De picăm peste cap. Măsurăm neapărat pe asta. Neapărat. Să vedem acum e mai mare. Care a fost cea mai mare capturată? Nu mai știu. Nu 65. Nu, a fost 60 și ceva. 63 să zicem. Nu, Hai să zicem 60, da. Magică. Cea mai. Ia uite, băi, 54. Aici trebuie un linar mai repede pentru că dăm la tunel. I-am aluncat după aceeași viteză, știi, doar că ceva la cealaltă. La următorul vapor plecăm? Îl văd? Da, stai acolo, că aici suntem. Au, păi deschide gura mult, n-ai văzut? Ia să spun și eu de aici, că am dat Cam aceasta a fost aventura noastră la pescuit. partida noastră la pescuit. O partidă scurtă, nu știu dacă am pescuit legat 2 ore, e mult, cred că a fost o oră și puțin. Am probat o nouă culoare, care încă nu am scos-o, o avem pe stoc, dar vrem să o scoatem după ce vom participa la un concurs de pescuit care se ține aici în Delta și sperăm să facem o figură frumoasă cu acest model, această culoare. Am pescuit, am avut rezultate foarte bune, acum să vedem cum ne-am descurcat pe pista de concurs. Juniorul se descurcă și el, am încredere că nu mă dezamăgește, mergem să ne înscriem la concurs. Va fi primul lui concurs de pescuit, are emoții de pe acum, vedem ce ieși, noi ne jucăm șansă. Vă mulțumim,
Sperăm că v-a plăcut. Dacă puteți să învățați ceva, bine. Dacă nu, noi vă mulțumim oricum. La revedere pe data viitoare. Pa, pa!